Salveți, eu să intervin. Și doar ce am finalizat operațiunea din CSGO și aș dori să fac un episod pe baza acestuia. Astăzi 4 zile steluțe. Aș dori să deschid 3 shop-uri pe Collection Group pentru că mi se par cele mai profitabile și cutiile astea Flipper Case nu mai sunt o opțiune ca să-ți faci bani. Așa că eu zic să dați un like, un subscribe, dați un comentariu dacă aș dori să colaborăm cu un site sau să facem niște live-uri în care ne jucăm cu abonații, poate dăm și niște giveaway-uri dacă o să ne strângem mult și așa mai departe. De început, aș zice să încep cu 5 Overpass Collection-uri în care poate prin și eu, nu știu, da, orice ar fi binevenit, adică de la move ăsta în sus ar fi totul ok și în Train Collection cam la fel, să spun. La Train Collection mi-aș dori cel puțin Hellish-ul ăsta dacă se poate, dacă am noroc. Acum mai să vedem dacă se merită să și cumpăr operațiunea sau nu în sine, pentru că medale până la urmă nu primești. Într-un fel cred că și asta se merită, dar nu cred, adică haideți să-i dăm drumul. Începem cu 5 overpass-uri și apoi continuăm cu ultimele 5 train-uri. Haideți să-i dăm drumul, dau un pic de master, dacă poate și un minimal wear, dar nu mă supăr nici cu well-worn, așa că trebuie să-mi scot banii de pe operațiune în sine. Așa că hai să vedem. Începem cu prima cutie. Și aparent este un M4 Wash Me Please, care cred că este și well-worn testată. Hai că e ok. Nu e cea mai frumoasă, dar nu e nici cea mai rea. Ne bucurăm că l-am primit. A doua cutie. Să nu fie același chestie. Testat, la fel. Să zicem. Sunt cel mai ieftin skin care am putea să pice, dar mai aveam niște șanse. Măcar un roz vreau să văd. Uite. Care cred că arată bine, minimal wear. Ba nu, testat. E ok. Eu zic că e ok. Arată bine. Am văzut un roz, cred că nu o să mai văd nimic de acum, dar... Hai cu AK dacă se poate. Wow. Da. Asta e cam praf. Ultima încercare la această cutie, cred că e testată, da. Și ultima încercare la această cutie... Negevo. Da. Deci această cutie n-am avut noroc, așa că hai să începem la train. Tot testată, uzată, au... Un pic cam nașpa aici, nu? What? Ce este? În fine. Hai să încercăm și aici. Să sperăm că nu o primim dublări. Au, da, XM-ul. Nici nu mă mai interesează de XM-ul acesta, vă zic sincer. Pe 250, care este uzură minimă și deteriorat. Au. Mai avem 3 încercări. Pe 90, nici nu văd skin-ul. Ăsta e skin-ul, wow. Și testat. Ultimele 2 încercări, late night, arată bine. Cred că e o factory meu. Nu. Wow, așa arată la testat. Guys, asta arată bine. Bă, bune că arată bine. Și ultima încercare, dacă este de ei, dacă nu... Da. Deci, părerea mea e că nu se merită să băgați în această operațiune. Ce să vă spun, atât a fost și episodul de astăzi. Și ne vedem cu următorul episod, așa că lăsați în comentarii ce ați vrea să facem în continuare.